Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, bani, dar și surpriza pentru tine. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici sunt pentru tine. Te rog să le selectezi. Hai să vedem ce se întâmplă. Ce trebuie tu să cunoști în acest moment? Care sunt mesajele? Și să vedem. În primul rând avem asul de spade, cavalerul de cupe și 2 de bâte. O decizie care s-a luat sau o decizie care urmează să se ia. De asemenea, văd faptul că te-ai lămurit în legătură cu o poveste de iubire, în legătură cu o persoană dragă ție. Poate să fie vorba despre o discuție tranșantă care a avut loc sau care urmează. Pentru unii văd aici o nouă persoană în dragoste sau poate chiar o discuție sinceră pe care ai avut-o cu partenerul, cu o persoană din jurul tău. Hai să vedem. În primul rând aici avem un rege de cupe din punct de vedere personal. Văd o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau o legătură cu o persoană blândă, sensibilă, iubitoare. Poate este cineva care încearcă să aibă grijă de tine, o persoană care încearcă să te facă să mergi pe o anumită direcție. Și avem cavalerul de spade. Deci aici tu vei avea ca un fel de discuție, ca un fel de ceartă, dacă vrei și o surpriză, o reacție neașteptată din partea unei persoane foarte dragi sufletului tău. Poate să fie o rudă, un prieten, persoana iubită, însă dacă ești o persoană singură, aici văd clar că tu vei avea ca un fel de revelație, vei vedea un adevăr. Cineva care, văd aici că își va exprima emoțiile față de tine, cumva fără să le controleze. Fără să le controleze, prin vorbe, prin modul său de a acționa. Hai să vedem ce este cu acest rege de cupe. Uite, a ieșit o carte. Regina de monede. Deci este o persoană care încearcă să aibă grijă de tine sau este o persoană cu care tu ai de împărțit ceva din punct de vedere material. Poate să fie o persoană care este deja într-o relație stabilă cu cineva. O persoană poate stabilă financiar. Avem și regina de spade. E ca o ședință aici de familie, ca o decizie importantă pe care acest rege de cupe o are de luat. Poate e ceva legat de două femei, două instituții. Una spune mintea, alta, da, știu eu, face persoana asta din punct de vedere practic. Au ieșit niște clarificări pentru surprize, le voi lăsa aici, așa simt. Și aici am întrebat ce este cu acest cavaler de spade. Și a ieșit regele de monede, lumea și cu 5 de monede. Este clar aici că se va lua o decizie importantă privind un final. Poate e ceva legat de o călătorie îndepărtată. Mai văd că această persoană se va simți cumva abandonată, se va simți lăsată deoparte, dar văd și o persoană aici ușor frustrată, cineva care nu are suficientă încredere în el sau în ea. Mai văd că în viitorul apropiat vei auzi de o problemă de sănătate a unei persoane din jurul tău. Dar în alte cazuri este vorba clar aici de un triunghi amoros, de gelozie, de niște discuții ciudate. Pot fi discuții legate de bani în unele cazuri sau pot fi discuții legate de prieteni, de o întâlnire văd aici. Hai să vedem în continuare. Avem nebunul, prima carte, din punct de vedere profesional sau financiar. Nebunul aici vorbește despre o situație care pur și simplu a scăpat de sub control aici. Poate chiar discutăm despre un nou loc de muncă pe care îl dorești, poate ceva ce s-a întâmplat la muncă, o decizie pe care tu ai luat-o sau pe care cineva din jurul tău a luat-o. O reacție nebunească pe care cineva a avut-o sau pe care urmează să o aibă. Este ceva legat de muncă, de bani, de o situație importantă pentru tine. Apoi avem 2 de cupe, foarte interesant. Da? Apare iubirea pe la muncă pentru unii. Sau împreună cu partenerul reușiți să rezolvați o problemă. De asemenea, văd aici o relație de iubire care devine mult mai închegată, iar în alte cazuri văd și, cum să spun, o colaborare, o întâlnire,
O reacție total neașteptată a unei persoane. Un nou loc de muncă, o nouă propunere. Cineva, uite, care te ajută. Cineva te surprinde. Da. Această reacție are legătură cu o persoană încăpățânată sau o persoană care este foarte sigură pe ea. Pe de altă parte, în unele cazuri, văd aici foarte clar faptul că poate s-a luat o decizie privind o sumă de bani, privind o pasiune pe care cineva o are. Wow, diavolul, soarele, a venit clarificare pentru 2 de cupe. O legătură cu zodia Leu, Berbec, Capricorn. Dragilor, aici este clar o întâlnire cu foarte multă pasiune, ciudat, nu? Sau o atracție care este acolo. O discuție cumva de la nivel înalt. Pot fi chestiuni legate de bani sau ceva ce se hotărăște în legătură cu banii, o propunere pe care o primești, o discuție pe care o ai cu un coleg, dar mai văd aici și faptul că există foarte multă pasiune, foarte multă atracție, foarte multă chimie, într-o colaborare, într-un cuplu, undeva anume, da? Undeva anume. Dar totuși văd că cineva aici pare să se simtă înșelat din punct de vedere material, da? Hai să vedem surpriza. Surpriza pentru tine este asul de monede, o ofertă care ți se face, o șansă care ți se oferă, o dovadă fizică pe care cineva ți-o oferă. Surpriza poate să țină de un nou proiect, un nou loc în care mergi, dar și un mod mult mai matur de a aborda o situație. Și mai avem aici 4 de monede, deci se accentuează ideea de bani. Poate surpriza vine pe bani sau vine pe un gest pe care cineva îl face către tine. Văd o persoană sigură pe ea, stabilă, o persoană care spune vreau asta și cu asta. Dacă ești într-o relație de cuplu, aici pot fi niște discuții care să mai stabilizeze cumva relația. Să vedem ce clarificări au ieșit pentru surpriză și avem 6 de cupe, 10 de spade. Deci ceva din trecut pleacă. E ca și cum copilăria se duce, o relație imatură, un mod imatur prin care cineva a abordat lucrurile se închide și lucrurile devin mult mai serioase, mult mai stabile de data aceasta. Văd o conexiune cu zodia Fecioară pentru unii sau cu o persoană matură, o persoană cu o experiență de viață, cineva care cumva este specialist pe un anumit domeniu. Un mod matur prin care cineva abordează situația. Da? Totuși văd și un stres aici, surpriza, însă văd clar, uite, o discuție față în față, e ca judecata de apoi, stai în față cu cineva și aveți o discuție sinceră, clarificatoare, privind o poveste de iubire, privind un drum. Și are legătură cu o alegere între două femei sau o alegere între inimă și bani, între confort fizic, confort emoțional. Eu văd o persoană foarte hotărâtă, e cineva care, nu știu, își dă seama că își frânge inima dacă nu se comportă matur sau cineva care își dă seama că pierde un anumit lucru de valoare. Și aici, uite, ideea este că tu vei avea de ales între două situații, două persoane. Nu vei ști ce să spui. Hai să vedem oracolul ce zice în legătură cu această situație, cu surpriză. Oracolul zice de un control, da? Cineva care schimbă ceva, o schimbare care apare și are legătură cu bani, cu abundență. Cumva cineva se comportă într-un mod diferit sau abordează lucrurile într-un mod diferit, da?
Și este ceva foarte valoros pentru tine. Ceva foarte important pentru tine, cu asta are legătură surpriza, sau chiar cu faptul că cineva își schimbă atitudinea față de tine și începe să te vadă ca pe o persoană importantă, ca pe o persoană sigură pe ea. Un nou proiect sau cineva căruia este teamă, văd o energie masculină temătoare. E ca și cum cineva se trezește la realitate și spune, băi, gata, pierd prietenia, pierd relația, pierd omul ăsta de lângă mine, hai să mă schimb, hai să abordez situația diferit. Să vedem și acest oracol ce zice. Wow! Oracolul zice despre o relație serioasă, despre o căsătorie, un parteneriat, poate este ceva oficial, o înțelegere cu o instituție publică sau o relație în care trebuie să ia o decizie privind o mutare împreună, privind o casă, stabilitatea relației. Și văd aici un rege de gheață, un șef, un antreprenor, o persoană puternică, sigură pe ea. Poate să fie un bărbat, în multe cazuri. Și mai văd aici, bineînțeles, o creștere spirituală. Deci cineva care cumva are parte de o revelație, cineva care începe să vadă lucrurile de la nivel înalt, începe să devină mult mai serios în legătură cu această situație. Și surpriza este o întâlnire. O întâlnire, o conexiune sinceră și o nouă persoană, o nouă iubire, o nouă etapă care apare aici. Și are legătură cu o persoană care îți pregătește o surpriză sau o persoană a cărei zile de naștere a fost recent sau urmează să fie. Cineva care a avut niște surprize legate de muncă, văd aici, de bani. Pentru unii toată această poveste poate să fie la nivel de discuție. Poate să fie la nivel de discuție. Apel telefonic, mesaj. Și are legătură cu o situație în care tu ți-ai pierdut încrederea. Ai spus nu mai funcționează, nu se mai întâmplă nimic, aia e, acceptăm povestea. Da, pentru că era ceva karmic. Da? Ceva karmic aici. Ceva ce tu trebuia să trăiești în situația aceasta. Da? Poate are legătură și cu un bărbat brunet. Sau cu ceva, cu o persoană hotărâtă, o persoană pasională, energică. Pentru că, uite, în unele cazuri, mai ales, uite, dacă ești doamnă, poate să fie un moment în care ai de luat o decizie importantă. Între doi oameni, între două situații. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu. De asemenea, te invit să te abonezi acestui canal, dacă dorești. Sunt funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi, astfel mă poți ajuta. Îți mulțumesc pentru că mi-ai fost alături până la capăt. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Te îmbrățișez cu drag, iar dacă dorești citiri zilnice pe zodii sau citiri pentru fiecare săptămână, pentru fiecare lună, pentru semnul tău zodiacal, te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube. Ai link în primul comentariu. Iar dacă dorești, te invit cu drag și la alte citiri pe acest canal de YouTube, iar dacă dorești citiri personalizate, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.